Colegiul Național Ion Maiorescu are mare nevoie de bani pentru continuarea lucrărilor de reabilitare. Deși în prezent se lucrează la corpul C1 al clădirii, reprezentanții Asociației Pro Maiorescu spun că banii sunt insuficienți, provin doar de la sponsori și autoritățile locale și nu se știe până când constructorul va mai lucra pe datorie, având în vedere că Ministerul Educației nu dă niciun semn că va aloca fonduri. Cu cei 2,5 miliarde de lei, atât cât se află acum în contul asociației, nu s-a reușit decât achiziționarea fierbetonului pentru baza stâlpilor de rezistență, așa că nu mai există și bani pentru materialele necesare finisajelor, ale căror costuri sunt extrem de ridicate. Prin urmare, având în vedere această situație tristă și fără orizont în ceea ce privește bătrânul liceu, membrii Asociației Pro Maiorescu lansează un apel către toți cei care pot și vor să ajute ca acest simbol al orașului să redevină ce a fost. Vă reamintim că printre cei care au donat importante sume de bani pentru refacerea liceului se află omul de afaceri Nicolae Florian, membri ai clubului Rotary, directorul firmei Arlos Latina, dar și alți oameni de afaceri, foști elevi ai liceului.